Moldova este patria străbunilor mei, dar și locul în care mă simt cel mai bine. Codrii seculari, râurile cu ape line, fântânile cu ape cristaline, viile și livezile pline de roade, mănăstirile și bisericile cu arhitecturi deosebite, datine și obiceiuri strămoșești, graiul matern, vatra strămoșească, nucul din curtea casei, toate într-un ansamblu reprezintă acasă. Acasă revin de fiecare dată, când mi-e dor de părinți, de sat și de tot ce este mai drag și sfânt. Pășind pragul casei, ne aruncăm în cele mai frumoase amintiri. Aici ne învăluie cuul dulce al copilăriei. În sufletul meu acasă rămâne a fi un altar în fața cărui îngenunchem cu lacrimi în ochi, de fericire și durere, de dor și de iubire. Aici am crescut sub învățăturile mamei și tatei, într-o lume frumoasă, plină de armonie. Stau câteodată și mi-aduc aminte de brațele calde ale mamei, de jocurile copilăriei mele, de seriile în care mama ne citea povești și ne dădea povețe. Am reușit să înțeleg fiecare cuvânt al mamei, care era ca o liră de aur. Fiule, ia-te-l la mama. Da, mamă. Ascultă-mă ce vreau să-ți spun. Limba este tezaurul cel mai de preț pe care copiii îl moștenesc de la părinți. Este depozitul sacru lăsat de generațiile trecute și care merită să fie păstrat cu sfințenie de generațiile care îl primesc. Astfel, îți las drept moștenire această limbă fără de moarte, plină de mister și dăruire, iar tu s-o duci mai departe. Îți promit, măicuță dragă, că îi voi fi credincios mereu. Îți sunt și voi rămâne de fiu, necântecul de acasă. Frumoasă-i limba care o știu, e veșnică frumoasă. O voi feri cu grijă de rău cel străin, să nu mi-o praște nimeni cu ură și venin. M-am tot plimbat și eu prin astă viață, locuri frumoase multe am cunoscut, dar cea mai scumpă e casa părintească, acolo unde mama m-a născut și graiul ei duios mult mi-a plăcut. Limba mea maternă e cântecul de navă, ce l-a cântat măicuța la căpătâiul meu. E limba cea mai sfântă, e cea mai dulce limbă și o s-o cânt cu drag la pruncii mei și eu.